Bună ziua, că nu mai e dimineață, gata, am trecut de ora 12, este bună ziua. Bine vă găsim într-o nouă întâlnire, într-un nou interviu, Aripi pentru succes. O altă invitată pe care eu mi-o doream de foarte mult timp, dar m-am bucurat că promis, era să zic, Doamne, ați provocat-o și voi așa să accepte invitația mea. Pentru că mie îmi place foarte mult de ea și este una dintre persoanele care sunt tot timpul acolo cu noi și împărtășesc și vin mereu în comunitate cu lucruri, cu recomandări și îmi place foarte mult această energie pe care o are Dorela. Cele care nu o știți, musai să o aflați astăzi și mă bucur că mi-a acceptat invitația. Și am spus astăzi așa că discutăm despre relații, pentru că ea a scris o carte și are un program pe care lucrează legat de relații, dar și despre multe alte lecții pe care le-a învățat de-a lungul vremii, așa, în zona asta de business, de creat o comunitate și de alte chestii foarte interesante pe care abia aștept să le împărtășim împreună. Bine ai venit, draga mea! Bine te-am găsit, Sandra, da, sunt foarte fericită să fim împreună. Să știi că eu îmi doream de foarte mult timp să vin, dar aveam impresia că toate locurile sunt ocupate, așa că uite-te că cred că ce o să se înțeleagă de astăzi este că toate lucrurile se întâmplă la momentul potrivit. Pentru că tot ce putem să povestim și să împărtășim astăzi este poate mult mai valoros decât dacă ne-am fi văzut acum jumătate de an, acum un an și așa mai departe. Pentru că între timp lucrurile se întâmplă, se așează și apropo de aripi către succes și ce avem noi de împărtășit, foarte mult se vehiculează în perioada asta cât de greu este cu clienții, cu comunitățile, cu activitățile, cu vânzările și poate că este momentul în care putem să vorbim și să îi ajutăm și pe ceilalți să cearnă tot ce au de cernut și să rămână mult mai puternici pe piață. Super! Bun, păi să-i dăm drumul și să începem prin a te prezenta tu, să spui comunității cine ești, ce faci și de ce ai venit astăzi aici. Adică de ce ai venit, ai spus deja, dar să spui cine ești și ce faci tu, pentru cele care poate nu te cunosc. Eu sunt Dorela Iepan, acolo scrie Energy Healing. De ce? Pentru că fac vindecare energetică. Mi-a luat mie, cred că mai mult de un an de zile să înțeleg că asta fac, pentru că de câte ori vedeam la cineva ceva de genul, mi se părea tare ciudat și eu ziceam, eu fac altceva. Până la urmă, na, trebuie să ne dăm seama cine suntem și ce facem. Lucrez cu tehnici de eliberare emoțională și chiar dacă mie nu-mi place să zic că este metoda mea, am îmbinat tehnicile pe care le folosesc astfel încât să fie ceva unic, pentru că vine din experiență personală, din cursurile făcute și intuiția, așa cum știi și tu în ceea ce faci, Andrada, își are rostul ei, indiferent ce am face în viață, cu cât ne lăsăm mai deschiși intuiției, cu atât mai fericiți vom fi după aceea. Mhm. Um, Deci știi că eu m-am bucurat foarte mult să te descoper așa de-a lungul vremii și mi se pare foarte fain felul în care ai crescut tu așa și urmărindu-te și din față și din umbră, așa mi se pare foarte armonios, așa ai crescut foarte armonios și ai atins un punct foarte important, cel referitor la a-ți da tu seama până la urmă ceea ce vrei să oferi, pentru că ne regăsim în business, de multe ori, în momente în care nu ne dăm exact seama ce vrem să oferim sau care e mesajul pe care vrem să-l transmitem sau orice are legătură cu neclaritate. Și e foarte important atunci când ne aliniem noi cu noi până la urmă și ne dăm voie să uh, avem această claritate și acolo lucrurile curg întotdeauna. Și spune, Da, spune. să știi că sunt unele lucruri care sunt foarte importante, pentru că sunt foarte multe cursuri în care vine un profesor care îți zice un tipar care îți promite că e tiparul de succes. Lucru care nu este adevărat. Atâta timp cât nu este o persoană care este implicată să te cunoască, să te înțeleagă, suntem bombardate, că aici practic suntem între femei, suntem bombardate de persoane care vor să ne aducă clienți, să ne vândă, să ne promită marea cu sarea,
Și eu întotdeauna întreb, ce știi despre afacerea mea? Dar am văzut, dar nu văzuse nimic ca persoană. Deci, acel fă un singur produs sau fă un singur lucru, promovează numai aia. Nu ai cum. Cunosc persoane care vor să vindă doar high ticket, dar n-au nimic altceva prin care să le descoperi. Cum ajung să cumperi și high ticket? Acolo vorbim de la 10.000 de euro în sus pentru, într-adevăr, high ticket, adică un program de 6 luni de zile, să ne înțelegem, un lucru foarte clar, un program de 6 luni de zile la 1.500 de euro nu este high ticket, un program de grup. Ăla e un program de grup în care mergi 6 luni de zile și investești atât de mult timp în ceea ce vei oferi, nu este deloc high ticket. Deci high ticket chiar sunt sumele alea fabuloase, astronomice. Bun. Să ai un singur client țintă, să ai un singur lucru. De exemplu, ce lucrezi tu și aduci foarte multe valoare, omul are nevoie de un partener cu care să reușească să fie înțeles, să aibă un feedback direct. Feedback-ul nu-l primim, de exemplu, de la familie, dacă familia nu sunt clienții mei. Familia mea nu cumpără de la mine. Degeaba mă ridică în slăb sau mă critică pentru ce fac, dacă oricum n-ar da bani pe activitatea mea. Dacă dă bani pe activitatea mea, wow, sunt ochi și urechi la orice are de spus pentru că este valoros. O persoană care ne ajută în marketing, dacă consumă o parte din serviciile noastre, ne poate ajuta să avem un mesaj pe care să-l transmitem. Deci, nu există produsul ideal, nu există clientul țintă unic. Apropo de carte, da, eu mă adresez teoretic femeilor, poate că aproape 40% din clienții mei sunt bărbați. Dar eu mă adresez teoretic femeilor, că vorbesc cu femeile și totuși sunt diverse tipologii de bărbați care se simt atrași de tot ceea ce fac eu și lucrăm foarte bine împreună la obiectivele pe care le au ei. Mhm. Îți dau dreptate aici, să știi că, într-adevăr, e foarte important să, atunci când lucrezi cu cineva, mai ales că, exact cum spuneai tu, e foarte multă informație pe piață și, până la urmă, informație putem să găsim de oriunde. Putem să ne luăm un curs de pe internet și să-l facem singure și să ne batem capul. Dar mai mult decât informații, și eu am spus mereu că eu nu cred în rețete magice, pentru că nu există o rețetă magică. Da, există niște lucruri care funcționează la majoritatea oamenilor sau sunt niște lucruri esențiale pe care trebuie să le faci, da? Dar nu poți să le pui într-o rețetă magică de succes 100%. Nu există această promisiune, dar contează foarte mult să te duci către om și să-l cunoști și să vezi exact cum este el, care e specificul lui și apoi să mergi mai departe cu alte tehnici de marketing, de vânzare, depinde în ce zonă mergem. Da. Dar iarăși este important să știm și noi, ca și proprietari de business, cui ne adresăm. Exact cum spuneai tu, da, ok, vin și bărbați, dar preponderent la mine sunt femeile și atunci îmi creez mesajele astfel încât să fie pentru femei. Că vin și bărbați, Doamne ajută să fie bineveniți, că e bine să ne dezvoltăm în cuplu, mai ales că este o carte despre cuplu, e bine să ne dezvoltăm în cuplu, plus că mai este o chestie, e posibil ca bărbații care vin poate să aibă mai multă nevoie de cunoaștere sau o energie feminină mai dezvoltată, ceea ce nu e un lucru rău neapărat, și atunci să fie atrași de ceea ce faci tu, de munca ta. Dar este perfect ok. Exact. Și dacă tu vrei să-ți dezvolți și mesajele către un bărbat, iarăși este foarte bine. Dar e important să știm cui vorbim ca să putem vorbi pe limba lui. Pentru că suntem diferiți și exact cum și noi suntem diferite și de alte persoane, la fel și clienții noștri sunt diferiți. Da, nu poți să îmbraci toate poveștile sub un avatar, dar poți să-ți dai seama că sunt niște etape, și asta zic mereu, sunt niște etape prin care cred că cumva cu toții trecem. Da? Și când mă gândesc la avatar, mă gândesc la o categorie de oameni și sunt niște etape prin care trecem firesc. Când ne schimbăm locul de muncă, cu toții avem poate aceleași frici, aceleași temeri, aceleași gânduri, că pot fi la unii mai accentuate, la alții mai puțin accentuate, dar cumva ideea, povestea este cam aceeași. Și până la urmă, să fim serioși, că locuim cu toții sub același acoperiș, pe aceeași planetă,
și avem fix aceleași gânduri, frici și așa mai departe, doar că diferă poate intensitatea sau nivelul pe care, la care trăim. Că unul care are poate 5 milioane de euro în cont are anumite griji, unul care are 500 de lei în cont are alte griji, dar cumva tot aceleași. Tot acolo. Să știi că vreau cumva să te contrazic, dar chiar ieri am lucrat un atelier în care tema era să atragem sau să deschidem fluxul abundenței în viața noastră. Și exact chestia asta am întâlnit-o, ok, până la urmă frică, că ideea aia, că ideea aia, că ideea aia, fricile există. Și uite, suntem practic între antreprenori aici să povestim. Da, frici are toată lumea. Diferența constă în îngrijirea, nici nu vreau să zic sănătate emoțională, ci îngrijirea emoțională pe care ne oferim. Atâta timp cât nu reușim să ne ocupăm de noi, lucrurile par adeseori blocate. Și nu doar că par, sunt blocate pentru că la nivel subconștient că-s frici, că sunt temeri, că sunt tensiuni. Eu dau acum denumiri pe care le-am primit. Nu contează eticheta pe care o punem pe borcanul ăla cu tot ce putem noi să simțim, dar sunt acolo emoții, sunt convingeri, sunt identități pe care le avem și este atât de frumos să vedem, doar, uite, ca și conștientizare pentru cine ne urmărește. Care e pragul pe care n-am putut să-l ating? Și dacă îți dai seama că ai un prag pe care n-ai putut să-l atingi, pe care n-ai putut să-l depășești, încep să-ți pui niște întrebări ca să-ți faci o introspecție și să observi că, de fapt, sunt niște convingeri acolo. Și ceea ce înțelegem, pentru că mie îmi place foarte mult să lucrez și la nivel de conștient, să înțeleg procesul prin care trec, ceea ce putem să înțelegem este că în interiorul meu ceva face tot posibilul ca eu să nu ajung acolo la obiectivul meu, pentru că danger zone da, este un pericol foarte mare. Bineînțeles că nu este pericol, conștientul nu vede pericol acolo, dar așa cum eram pe modul de subzistență de până acum, eu dacă mă duc acolo, mi se schimbă identitatea. Și eu, la nivel de identitate, nu sunt compatibilă cu identitatea de acolo. Ieri, la atelierul pe care l-am avut, era o temă atât de frumoasă, a ieșit la suprafață. Păi eu, dacă am abundență, eu nu mai am obiective. Zic, avăleu, știi cum e lista de obiective? Deci, eu tot mai adaug obiective pe listă, adică cu fiecare obiectiv îndeplinit, eu deja știu următorii pași pe care îi vreau. Bineînțeles că asta vine după ani de zile de obiective îndeplinite și următori pași îndepliniți. Dacă sunt pe un tipar de gândire în care nu reușesc să văd că eu după ce mi îndeplinesc obiectivul mă duc la următorul, nu o să-mi dau voie să-mi îndeplinesc un obiectiv. Și cumva hai să facem un salt în necunoscut și să vedem ce înseamnă această nouă identitate, cum putem să o îmbrățișăm și să o primim în viața noastră. Deci ceea ce spui tu, practic, este că atunci când îndeplinim un obiectiv, nu să sărim imediat la următorul și să dăm un spațiu de integrare a noi identități, să ne bucurăm de faptul că am ajuns la obiectivul respectiv, nu să sărim imediat de mâine gata la următorul. De sărit sar la următorul. Problema este că, în mod normal, nu văd că voi avea un alt obiectiv. Deci, Ok. în starea în care sunt acum cu obiectivul meu neatins, eu trag, da? Suflet mânecile și trag și trag și trag. Iar în mintea mea, la nivel de subconștient, eu dacă mi-ating obiectivul, e Finish. apă de acum, finish, da, s-a terminat. Dar e o moarte a mea și eu vreau să trăiesc. Cum să ce vine după aia? Și de asta ajută să ne dăm seama că, de fapt, noi avem o listă de obiective și că e doar un punct bifat. Am ajuns din punctul A în punctul B, dar eu acum vreau să mă duc și în punctul C. Și, practic, mă duc prin procesul de identitate pas cu pas. Este ceva ce teoretic facem.
dacă nu ne blochează subconștient. Mhm. Ok, ok. Dar cred că e important și să dăm cumva un pic de timp de integrare, nu? Categoric. Categoric. Dacă nu mă bucur de ce am, aveam un client cu care lucram și foarte mult îmi plăcea tot ce discutam. El era obiectivul sus pe vârful muntelui. Și zic, ok, și călătoria până acolo, ce vezi din ce ai realizat? De ce te bucuri din ce ai? De nimica. Îi zic, și ajungi în vârf și ce simți? Că n-ai pic de satisfacție. Să zicem că o persoană, aici suntem între antreprenori, dar să zicem că o persoană își dorește un partener de cuplu. Nu-l are, dar între timp se simte mai bună, se simte mai calmă, se simte mai blândă, se simte mai prezentă. Deci, practic, toate relațiile se schimbă. Încă nu are partenerul, dar atât de multe schimbări trăiește. Dacă nu le vede, continuă să respingă partenerul din realitatea ei pentru că nu este atentă la tot ce s-a schimbat. Poate că a crescut foarte mult pe business, poate că a ajutat foarte multă lume. În loc să se bucure de tot ce face, în loc să vadă tot ce are în viața ei, focusul este îndreptat în direcția nepotrivită și nu reușește să îi se așeze lucrurile în viață, practic. Revenind și la partea de business, vreau clienți, noi ieri am ajuns să lucrăm practic pe bani. Am zis, ok, abundență, vreți să înlocuim abundența cu bani? Sigur că da. Ok, vrem bani, vrem clienți care să ne aducă bani. Logic. Bun, dar cum vezi banii? Oare tu nu-i respingi? Cum se simte energia ta în prezența banilor? Știi, ești un magnet care atrage sau care respinge? Păi, era cam urât, nu vroiam să mă duc. Da? Deci eu îi resping la nivel de energie și după aia nu înțeleg de ce nu vin la mine. Și ce avem de făcut este să vedem un pic acolo emoții, convingeri, alte blocaje. Mie îmi plac mesajele difuzate foarte mult, pentru că asta mă ajută cel mai mult să explic cât de frumos transmitem un mesaj la nivel de energie și cealaltă persoană nu înțelege ce vorbim. Deci poți să citești textul, poți să vezi cuvintele și de fapt să percepi doar la nivel de energie un mesaj care nu are nicio legătură cu ceea ce vorbește sau scrie persoana respectivă. Și ne dăm seama cum la nivel de energie blocăm, nu ne dăm voie, nu merităm să primim din diverse motive. Cum ai spus și tu, oricât de diferite ar fi, parcă tot acolo ajungem. Că după aia când le scriem și le extragem, oare despre cine e povestea? Că se Mhm. aseamănă atât de mult. Chiar a fost făcut un test, dar nu mai știu exact unde, ce și cum, văzusem la un moment dat într-un ceva, documentar, un test în care au fost oamenii invitați să scrie o poveste din viața lor, fără să scrie numele, doar să scrie povestea și după au fost puse bărligate acolo într-un bol și au extras o poveste și cumva fiecare dintre... N-au extras povestea lui, nimeni n-a extras povestea și cumva s-au regăsit și da, asta e poveste despre mine, da, pentru că exact chestia asta, că suntem toți în aceeași oală, fierbem în aceeași oală, sub același pământ. Acum că la unii sunt mai mulți morcovi, la alții sunt mai mulți cartofi, la alții nu-i decât zeamă chioara, astea sunt alte chestii, dar la bază suntem toți la fel și avem aceleași, suntem oameni până la urmă. Și temele astea principale cu care ne naștem, nevoia de a fi iubiți, să acceptăm relația cu părinții noștri, să ne acceptăm pe noi, să învățăm să ne iubim, sunt teme cu care cu toate sufletele venim. Că ni se mai schimbă misiunea, poate, că eu voi învăța chestiile astea prin a face asta pentru ceilalți, eu voi învăța prin a face asta pentru ceilalți. Dar, în mare, astea sunt temele cu care toți, pe care toți le avem așa în spinare, în desagă când venim pe pământ. Ai zis un lucru foarte important, asta cu banii, și aș vrea să lășluim așa un pic, dacă tot ai deschis cutia Pandorei, pentru că sunt convinsă că multe dintre cele care ne ascultă sunt interesate de această temă legată de bani. Cum ne dăm seama care este energia pe care o transmitem? Adică, da, eu zic verbal, mamă, vreau să am bani, să am abundență, să am 3.000 de euro pe lună, să fac, să dreg și așa.
Dar cum ne dăm seama că noi nu suntem un magnet și de fapt noi respingem bani? Uite-te în contul cât rămâi la sfârșit de lună, știi? Adică nici nu trebuie voodoo. Sunt persoane care, de exemplu, spun că știu foarte mulți bani, dar se duc toți. Deci chiar am lucrat cu astfel de persoane. Zice, fac. Era o persoană, primise o dita mai mărire de salariu, doar că i-a părut o cheltuială neprevăzută și a trebuit să lucreze, să-și ia un al doilea job ca să facă diferență de bani ca să acopere cheltuielile respective. Deci dacă eu la sfârșit de lună, ceea ce îmi rămâne, Sunt nu, zilele. nu, Și atât? da, nu corespunde cu ceea ce eu spun, afirm că îmi doresc, automat acolo există blocaj. Eu nu spun cu ce tehnică să se lucreze, pentru că întotdeauna când fac ceva prin casă, mă gândesc, uite-te ce mult seamănă eliberarea emoțională cu ce avem aici. De exemplu, dacă trebuie să freci o oală, uh, cu un anumit tip de oală cu un anumit tip de chestie prinsă pe ea, da? Trebuie să iei un anumit tip de burete dacă vrei să cureți repede. La unele poate merge cu oțet, la altele poate merge cu clor la haine, da? Deci ideea e că am produse de folosit pentru diverse lucruri pe care le-am de făcut. Ce-ar fi să spăl vasele nespălate, neînmuiate de o săptămână, să le spăl cu apă și cu mâna. Se spală? Nu se spală. Da? Deci iau unealta potrivită ca să fac curățenie. Chiar are sens de ce nu trebuie să răspundem toți la aceeași tehnică. Pentru că, în funcție de cum suntem construiți, vom răspunde la ceva sau la altceva. Mie îmi place foarte mult eliberarea emoțională, că am dat cu mâna sau am tapotat și simt și văd eliberarea. Chestia cu întrebările, da, așa, și eu mai pun întrebări, dar așa, doză micuță. Altă persoană poate să fie foarte receptivă la întrebări. O persoană poate să fie foarte receptivă la meditație, la regresie, la hipnoză. Alții nu sunt. Mhm. Nu vor să-și dea voie. Și atunci nu am o rețetă, din nou, da? Nu suntem pe rețete, dar este important să ne uităm. Apropo de bani, de exemplu, eu lucrând cu mine, foarte, foarte multe am schimbat și în decurs scurt de timp, aș putea să spun, dar am ajuns la un moment dat în care am zis, am tras așa linie. Dacă ar fi fost să vând tot, să vindem tot și să vedem cum stăm, e foarte bine. De asta râd eu de ăștia care au bani la bursă și mai știu eu pe unde. Păi vinde tot să vedem cât mai ai. Adică tu poți să-mi zici că ai o operă de artă evaluată la milioane de euro, păi vinde-o să vedem dacă rămâi cu atâta. Da? Deci una îi în teorie, alta e în practică. Bun, revenim. Um, Aveam enorm de mult conturile goale. Zic, hopa, nu e ok, pentru că nu sunt pe zero, dar sunt pe zero. Deci poți să ai casă, poți să ai mașină, poți să ai alt apartament, poți să ai altă casă, poți să ai nu știu câte mașini, dar bani, cât ai? Pentru că e chestia aia de fond de urgență, de pot să scot banii din buzunar. De ce nu aveam bani? Pentru că Dorela nu cheltuie și dacă Dorela nu cheltuie, tu trebuie să aibă bani. Dar cum aveam o cheltuială, cum vineau banii pentru cheltuiala respectivă? Deci ne uităm la tot ce se întâmplă. Ajută foarte mult un jurnal strict pe financiar. Ce mi-a intrat, ce am plătit, cu cât am rămas la sfârșit de zi. Deci te duci acolo într-un istoric și încep să se vadă tiparele când avem atenția pusă, da? Where the focus goes, the energy flows. Când mă pun cu atenția să urmăresc ce se întâmplă pe parte financiară în viața mea, îmi dau voie să primesc și convingerile limitative, deci să înțeleg practic tot ce se întâmplă în viața mea. Dacă dau din umeri, de exemplu, sunt persoane care spun, după un an de zile mi-am dat seama că în fiecare lună plăteam nu știu ce sume, asigurare, făcută pe care eu n-am făcut-o, sau diverse. Eu în fiecare zi mi-am verificat conturile să văd cum stau cu banii. Deci este o educație pe care ne-o facem, chiar dacă nu mergem la cursuri
diverse cursuri. Vreau bani, respect banii, mie asta îmi place foarte mult. Respect banii, chiar le vorbesc cu respect. Dacă pun mâna pe bani, nu îi consider murdari, îi consider curați. Dacă primesc bani, sunt recunoscătoare pentru ce am primit, oricât am primit. Am găsit 1 cent pe munte. Deci cu atâta drag l-am luat și după aceea ne-am oprit la un restaurant și acolo scria că primesc tipsuri. Și eram cu mâna în buzunar și zic, hai să-l pun. E 1 cent. Puteți să zici, Doamne, dar nu ți-e rușine să pui 1 cent. Nu contează. L-am găsit, l-am dat mai departe. L-am luat cu bucurie, l-am dat cu bucurie. Deci trec prin energia respectivă cu toată bucuria. Dacă erau mai mulți, puteam mai mulți. Dar așa am simțit că, uite ce frumos mergem mai departe. Și putem să zicem ce e la 1 cent. În alte țări, în afară de România, ți se dă până la un ultimul cent restul. Deci nu există că n-am 5 bani să-ți dau rest. Nu. Deci ți se numără, ți se dau toți și de cele mai multe ori nici nu acceptă să nu iei restul. Asta înseamnă să respectăm banii. Să respectăm banii nu înseamnă să nu mă duc la restaurant. Dar dacă mă duc conștientă. Eu cu sistemul semințelor, plantez niște semințe în momentul în care mă duc la un restaurant și susțin o afacere. Nu mă duc în fiecare zi, deci nu arunc cu bani. Sunt conștientă când cheltui, sunt conștientă și prezentă când primesc, sunt recunoscătoare pentru tot ce primesc și de foarte multe ori noi primim altceva decât bani. Adică primim exact rezultatul pe care noi am fi dorit să-l folosim, da? Să folosim banii. Și dacă nu știm să fim recunoscătoare, dacă nu știm să ne bucurăm, oare noi primim bani? Mhm. O să revin la o întrebare. Până atunci vreau să împărtășesc și eu ceva. Chiar ieri povesteam cu psihoterapeuta mea și îmi povestea despre bunica ei, care cumva a fost o femeie greu încercată, ca bunicile în războaie, în toate cele. Și povestea că ea tot timpul avea chestia asta, că se mai plângeau, că nu avem bani, că nu știu ce. Și venea și le arăta, păi cum, mamă, nu aveți bani? Uite, aveți un dulap plin de haine, uite, aveți pâine uscată. Din pâine uscată puteți face pezmet ca să faceți nu știu ce, știi? Și mi s-a părut așa foarte fain cum noi spunem nu avem bani, dar cu toate astea stăm în case, unde avem curent, gaz și toate cele. Adică mi se pare foarte fain să vedem și resursele care sunt în jurul nostru, pentru că mi se pare că se face un click acolo. N-am bani. Stai că am, uite. Uite, bine că am papuci, că sunt alții care n-au nici măcar cu ce să se încalțe. Bine că am hainele astea. Și ca să nu mai zic că de cele mai multe ori femeile, și cred că și bărbații, dar femeile avem o grămadă de haine și tot timpul zicem că nu avem nici ce să ne îmbrăcăm. Unele dintre noi. Nu, la asta mă gândeam că așa este, da? N-am putut să mă îmbrac, păi atunci scoate-le pe toate ca să poți să-ți cumpere altele, da? Eu cred că dacă învățăm să avem o armonie în toate aspectele vieții noastre, ajungem să ne bucurăm de tot. Practic, suntem în proces. Deci, indiferent ce activitate vrem să facem, pe mine, sincer, m-au motivat videourile când participam la Tony Robbins și vedeam și învățam anumite lucruri foarte faine. Există mii de persoane care sunt în spatele tău și au ceva de învățat de la tine, indiferent cine ești și ce faci. Vor exista persoane interesate de ce faci. În momentul în care ne dăm voie să lucrăm cu noi și să spunem lucrul acesta. Eu, de exemplu, spun, dacă pe mine nu mă vedeți că lucrez cu mine, nu mai veniți la mine. De ce? Pentru că este important să am și eu grijă de mine. Nu pot să dau cuiva ceva ce eu nu fac. Și atunci eu fac, învăț și dau mai departe din tot ce am învățat, transpus și prin ce am înțeles eu ca să fie cât mai util. Dacă noi ne căutăm acest echilibru care este din nou diferit de la o persoană la alta, pentru că nu este la fel pentru fiecare, dacă noi lucrăm cu noi înșine, începem să ne schimbăm realitatea, în felul în care percepem lucrurile, felul în care se întâmplă lucrurile, felul în care se așează lucrurile, ritmul în care curge viața se schimbă și, uite, pornim, acum
mergem înapoi la început de unde am plecat cu discuția. Pornim cu un proiect, cu o idee. N-ai cum să ajungi unde ajungi dacă nu treci prin toate etapele prin care ai trecut. Eram eu așa destul de ofuscată. Acum nu se mai întâmplă la fel de des. Nu știu dacă mai sunt sau nu mai sunt, nu mai ajung la mine informația, nu știu. Era, foai, uite, au venit la mine în 3 luni de zile ce am făcut cu omul ăla. Păi ai făcut în 3 luni de zile pentru că el ani de zile a lucrat, a pregătit tot terenul ăla și era exact ultimul hop pe care îl avea nevoie ca să facă saltul respectiv. Tot ce lucrăm își are sensul. Eu am lucrat cu persoane care erau, na, nu-mi place ce fac, nu, ok, tot ce ai învățat va fi extrem de valoros pentru că tu ai o gândire din afara cutiei într-un alt domeniu. Altcineva nu poate să gândească ca tine pentru că a avut o altfel de pregătire. Este atât de valoros. Adică eu, de exemplu, dacă am făcut informatică, am făcut management, am făcut marketing, am făcut contabilitate, păi la mine nu există să nu înțeleg toate ițele afacerii. Este valoros, fac vindecare energetică. Și îmi zic unii, da, eu sunt inginer. Foai, zic, cu atât mai mult e valoros pentru că mintea ta este organizată să înțeleagă toată schema la ce se întâmplă. Ai mult mai mult sprijin datorită pregătirii tale. Deci nu este împotriva la ceea ce facem, ci pentru ceea ce facem. Deci dintr-un moment, sar dintr-un domeniu într-altul, dar tot ce am învățat nu este degeaba. Drumul pe care mă duce la destinația potrivită cu foarte multe resurse. Așa cum am zis noi, de bani, când sunt recunoscătoare pentru tot ce am învățat, mi este atât de benefic și valorific toată informația respectivă. Corect, așa este. Și am observat că persoanele care sunt, de exemplu, mai raționale, mai ales când e vorba de chestii din astea spirituale, le ia mai greu, le ia un pic procesul mai mult să-l înțeleagă și să se lase în flow și în proces, dar când o fac, sunt țintă, adică se duc rachetă. Pentru că exact partea asta rațională, în momentul în care înțelegeți, ok, sunt în siguranță, și bum, față de o persoană care este foarte deschisă emoțional, dar care cumva are acolo o urmă de deală pentru că mintea nu poate să priceapă. Așa este. Dacă ar fi să te gândești la o persoană care își dorește să schimbe în acest moment convingerile, uite, s-a uitat la interviul nostru și a zis, băi, băga mea și piciorul, mi-au rămas zile și bani nu, exact cum spuneam mai devreme. E lună nouă, că tot e întâi astăzi, da? Nu trebuie să așteptăm întâi, dacă așa s-a nimerit. Luna asta îmi propun ca să-mi schimb viața, obiceiurile. Eu recomand nu toată dată, că o să dureze câteva zile numai. Să-mi schimb un obicei, uite, legat de bani, da? Să lucrez pe partea de bani. Ai spus că nu contează metoda și sunt convinsă că în comunitate sunt foarte multe doamne care au diferite metode cu care lucrează, în care ele cred. Dar care ar fi pașii la care ar trebui să fim atenți? Și ai spus tu foarte frumos, jurnalul acesta pe care să-l facem în fiecare zi. Că e un Excel, că e pe o foaie, că e o aplicație, că sunt o grămadă de aplicații care ne ajută să ținem această evidență și de acolo să vedem care sunt obiceiurile. Adică, da, ok, eu am bani și imediat îi cheltui. Imediat când am bani, mă duc să-i cheltui. Asta ce spune despre mine? Spune că eu nu țin la bani sau e o nevoie acolo pe care o caut? Deci motivația va fi diferită la fiecare persoană. Nici nu are sens să dăm exemple pentru că le limităm imaginația sau ce se întâmplă cu adevărat. Dar acolo deja pot să își pună întrebări. De ce fac eu asta? Și din de ce fac eu asta se merge pas cu pas mai departe la identificarea, de fapt se identifică convingerile și după aceea se pot elibera. Eu cum lucrez pe partea de credințe, acolo mi se pare că mergem întotdeauna la rădăcina rădăcinilor, este un proces foarte fain, foarte rapid, foarte blând, cu niște conștientizări și aha-uri și ce ajută foarte mult persoanele care ne urmăresc. Atât timp cât am un sistem de convingeri, eu nu pot să percep o altă realitate. Deci motivul pentru care nu am putut să schimb anumite lucruri până acum este că
e ca și cum sunt într-o încăpere din care eu nu pot să ies. Sistemul de convingere mă ține acolo. Și să știu, să aflu că la alții se poate altceva, eu de acolo n-am nicio ușă de ieșire. Indiferent de tehnicile cu care voi lucra, am deschis o ușă și pot să ies. Intru într-o altă încăpere în care descoper alte convingeri, dar măcar văd o schimbare. Mai îmi place mie să zic, pentru că sunt multe persoane, vai, uite, și din diverse domenii mi se explică. Și zic, uite, imaginează-ți în felul următor. Eu aici unde sunt, pe peretele din fața mea, am o ușă. Acum, pe peretele din spate n-am, dar aș putea să zic exact la fel. Să zicem că pe peretele din spatele meu eu am o ușă. Voi nu vedeți ușa. Da? Sistemul de convingeri nu vă lasă să vedeți ușa. Și eu zic, da, eu văd ușa. Chiar o văd. Nu poți să o vezi. Și atunci lucrăm. Identificăm convingeri, eliberăm convingeri și cumva se deschide câmpul în care eu pot să văd. Și văd ușa. Era acolo și înainte. Apropo de ce se întâmplă după ce energia se aliniază, se eliberează, se așează exact așa cum este mai bine. Oportunitatea bate la ușă. Oportunitatea era acolo, nu aveam cum să o văd. Poate să-ți spună oricine de oriunde, oricum. Da? Clienții te așteaptă, clienții te vor, băi, mai minți mult. Normal că te mint atâta timp cât tu nu îți dai voie să-i vezi, să-i primești. În momentul în care dăm jos bagajele, eliberăm, acolo e ușa, o văd, mă duc pe ușă dacă vreau să mă duc pe ușa respectivă. Nu mai sunt blocată să văd strict ce am eu în vizor acum. Mhm. Bun, deci așa ca și etape, cea mai importantă este să-ți identifici convingerile, să vezi exact care este pachetul de convingeri care te ține blocat în cameră, corect? Cu mențiunea că uneori nu putem singuri. Da, corect. Pentru că dacă le identific, deci până la un anumit nivel chiar mergem. Uneori lucrez cu persoane care au lucrat foarte mult cu ele și de ce este valoros? Pentru că ajungem exact în punctele oarbe în care singure nu pot să lucreze. Mhm. Deci acolo scoatem cele mai profunde rădăcini, le-am scos și gata, au loc schimbările instant pentru că nu mai sunt închisă în cameră. Mhm. Da, este foarte valoros ceea ce ai zis și se aplică în orice domeniu. Uneori nu putem singure pentru că sunt niște puncte oarbe pe care noi nu le vedem. De ce? Că intervine mintea, că intervin o grămadă de aspecte și nu putem să vedem. Și atunci cel mai important este să cerem ajutorul unui specialist, să cerem ajutorul fiecare încotro merge, dar uneori ajută chiar și perspectiva unui alt om care nu e neapărat un expert, ci doar împărtășește și vine cu, bă, dar tu nu vezi că, uite, chestia asta că te blochează, că te tot învârți în... Ah, super! Și atunci știi ce să faci. Într-adevăr, este mult mai ușor atunci când suntem împreună și când facem lucrurile împreună. Uite că nu ne-am propus să discutăm neapărat despre bani, dar așa s-a dus discuția, dar nimic întâmplător, pentru că cumva și banii și relațiile pornesc din același loc, din aceleași chakre, sunt legate una de cealaltă și atunci nimic întâmplător. Plus că amândouă pornesc de la noi, de la a vedea cum este relația noastră cu noi și a lucra noi cu noi ca să putem să mergem către obiectivul nostru, fie că se numesc bani, relații, un business mai prosper, clienți și așa mai departe. Să știi că, deși banii teoretic sunt o categorie separată, eu mi-am dat seama că zic, care e relația ta cu banii? Deci tot o relație este și nu știu, pot să zic despre un program ce o Te să vin rog, sigur că așa. da. Am un program în online, Vindecă relațiile trecute. În februarie, pardon, o să lansez a noua ediție. Și de câteva ediții încoace, i-am dat și o temă suplimentară programului, adică nu doar umbrela mare de vindecă relațiile trecute, și am zis că următoarea ediție va fi relația cu banii. De ce? Pentru că mama, tata, anturajul din copilărie, ce am făcut eu ca și greșeli, Doamne, deci când stau să mă gândesc, nu? Eu la 20 un pic de ani pierdeam 10.000 de euro
parțial făcuți de mine, majoritatea nu făcuți de mine și eu în ce relație am rămas cu banii după toate astea? Da? Și în momentul în care reușim să lucrăm, să identificăm convingeri, să eliberăm emoții, să dăm jos toate bagajele pe care putem să le avem, ni se schimbă toată realitatea. Și mi-am dat seama, apropo de, cum zici tu, uite, mergem de la relații la bani, dar relația de cuplu se transformă când eu îmi lucrez relația cu banii. Am văzut femei care nu puteau să lucreze nimica pentru că banii trebuie să vină de la bărbat. Și practic stă dita mai diamantul, potențialul și tot ce vrei. Da, da, ea crede că bărbatul trebuie să aducă banii și ea dacă câștigă, Doamne ferește, să nu cumva să câștige. Da? Și îți dai seama de fapt, poate sunt persoane care o să ne urmărească și o să zic și eu cred că soțul trebuie să aducă banii, de asta n-am eu clienți. Wow! Uită conștientizarea. Da? Și atunci lucrăm prin ele, le curățăm, le eliberăm și îmi dau seama că pot să fac și eu bani. Am voie să fac bani. Nu e o cursă de nu mă mai merită sau nu ne mai potrivim dacă eu fac mai mulți bani. Nu. Dacă noi eliberăm tot ce avem ca și convingeri, ca și blocaje, ca și emoții, păi, dar ce, dar noi nu vrem mai mulți bani? Ce contează de unde vin banii? Dar apropo de asta, de relații și de bani, că ai atins ceva valoros, de că mă uit în ceas să lumea și adevărat. Am luat apă curățire și am uitat-o la magazin, zice Claudia. Așa. Apropo de asta cu relațiile, ce ne facem când cumva felul în care ne raportăm la bani este diferit de la soț la soție? În realitatea noastră vor veni doar acele persoane care sunt potrivite să fie în realitatea noastră. De asta, de exemplu, folosesc termen de relație toxică, dar nu mi se pare un termen corect, pentru că nu pot să stau într-o relație atâta timp cât nu ne potrivim ca și energie. Deci, da, este toxic, dar noi ne-am potrivit să stăm acolo o anumită perioadă și atunci, indiferent dacă el sau ea cheltuie și celălalt nu cheltuie, nu întâmplător sunt acolo. Era la un moment dat o doamnă și era foarte nemulțumită de cât de zgârcit este soțul ei. Și zice, da, cine aruncă cu bani în casă? Eu. Păi nu, cineva trebuie să fie zgârcit să compenseze. Deci există un echilibru în tot ce se întâmplă. Și atunci, indiferent care ar fi dezechilibrul pe care îl percepem noi, când noi ne schimbăm relația cu banii, se reechilibrează, da? Se forțează o reechilibrare. De asta am zis că în momentul în care lucrăm relația cu banii, noi foarte mult lucrăm relația de cuplu. Uh-huh. Face sens. Ceea ce ai zis. Bun, pentru că ne apropiem de final, aș vrea să te întreb ce mesaj vrei să mai împărtășești cu doamnele care sunt acum cu noi și cele care ne vor asculta în reluare. Consider că viața este foarte frumoasă și merită trăită și nu spun asta pentru că nu sunt provocări, ci pur și simplu îmbrățișăm totul. Adică nu are nevoie să fie totul perfect ca să ne putem bucura de viață. Și avem binecuvântarea asta în epoca asta cu toate schimbările atât de accelerate, în care noi chiar avem acces la a fi bine cu noi înșine. Pentru mine este foarte important să mă iubesc eu pe mine. Îmi place să o spun în felul următor. Dacă eu pe mine nu mă iubesc, nu pot să ofer iubirea, pentru că nu știu ce e aia. Nu am cum să ofer iubirea unei persoane dacă eu pe mine nu mă iubesc, pentru că nu știu ce este asta. Iar dacă eu nu mă iubesc pe mine, nu pot să înțeleg că primesc iubire de la ceilalți. Pentru că, din nou, nu știu ce este iubirea și nu o să înțeleg că cineva pe mine mă iubește și îmi arată că mă iubește. De aceea cred că este foarte important să lucrăm cu noi înșine și indiferent pe ce aspect lucrăm, se schimbă mult mai multe, pentru că totul este interconectat, practic este o rețea de relații, să-i spunem, și doar să facem un pas și deja începem să vedem schimbări. A lucra cu noi înșine nu înseamnă că suntem pe norișorul roz, nu înseamnă că nu sunt provocări, doar că le abordăm diferit, ne trăim viața cu altă bucurie, satisfacție în ceea ce facem. Pur și simplu ne bucurăm de viață, uite, de o întâlnire, de o poveste și găsim valoare chiar și într-o
pietricică pe care o găsim pe jos o să aibă o semnificație pentru noi și o să ne lumineze ziua. Ce frumos ai spus. Spune-mi unde te găsesc doamnele care poate vor să afle mai mult despre tine, despre programele tale. Eu, în limba română, uite, stăteam și mă gândeam că mi să mă prezint, să spun ce fac și acum mare lucru n-am spus. Lucrez în 4 limbi, în italiană, engleză și franceză. Astea sunt pe dorelaiepan.com și pe relațiaperfectă.ro am tot activitatea în limba română. De exemplu, pe relațiaperfectă.ro/evenimente, acolo anunț tot ceea ce fac în comunitate. Și cartea Relația Perfectă, dacă vă interesează și n-ați citit-o încă, primele 6 capitole sunt gratuite. Intrați pe site și ajungeți să descoperiți și cartea. Este o călătorie, un ghid care mie îmi place să-i zic, nu știu, poate trebuia să-i schimb numele, bine, nu o să-i mai schimb numele, Biblia relațiilor. De ce? Pentru că dacă vrem să avem acele relații extraordinare, totul începe de la noi, doar cu noi și se transformă întreaga realitate. Și puteți citi primele 6 capitole, pentru că pur și simplu am zis că mai puțin de atâta e prea puțin. Trebuie neapărat să trecem prin atât de multe să descoperim de fapt cât de multă valoare poate să fie când lucrăm cu noi înșine. Și vă aștept și la ateliere. Puteți să participați la ateliere, să-mi scrieți dacă vă interesează atelierele, să vedeți ce vine după fiecare deblocare. Pentru că după fiecare deblocare se întâmplă ceva. Super. Mulțumesc frumos. Mulțumesc și vouă că ați fost alături. Dacă sunt întrebări cumva, lăsați-le că noi o să le vedem. Le vede și Dorela, vă poate răspunde și ea. Dacă sunt mulțumiri sau ați luat ceva valoros, lăsați și acele gânduri, pentru că noi ne bucurăm și de ele. Și ne vedem săptămâna viitoare. Nu ne vom vedea la interviu, dar ne vedem săptămâna cealaltă. Mulțumesc frumos. Zi frumoasă să aveți!